Bun venit la canalul meu de YouTube AutoSH. Eu sunt Sebastian și astăzi vă prezint mașina mea Peugeot 207. Am să-i fac un tur. Acest Peugeot 207 are motor de 1.6 în 16 valve, 90 de cai, HDI, cu turbină cu geometrie fixă. Din câte știu, de la Mitsubishi, adică are turbină de Mitsubishi, așa au fost dotate aceste motoare. Motor Euro 4 HX din generația HX fără DFP. Imediat vă prezint și motorul 1.6 HDI. Motorul nu e curat, tocmai ce am spălat mașina. Deci da, motorul nu este curat, 1.6 HDI, 90 de cai, turbină cu geometrie fixă, mai acest Euro 4. Aceste mașini mai sunt echipate și cu motor HDI, tot 1.6 de 110 cai. Ale au geometrie variabilă, mai transpiră un pic ulei, dar nu consumă ulei. Da, e boala lor, transpiră ulei. Adică mai are semne de ulei pe aici. Da, nu este curat. O să urmeze și o curățare manuală, fiindcă nu prea se recomandă spălarea motoarelor. Da, aceste Peugeot-uri mai au și motor de 1.4 HDI, 70 de cai, tot fără DFP. Tot fără DFP, cele de 1.6 110 cai au DFP, asta 1.6 90 de cai, de 1.6 90 de cai nu au DFP. Aceste motoare de Euro 4, cele Euro 5, următoarea generație, au DFP, care sunt cu puteri cuprinse între 92 de cai și 110 și 70 cel de 1.4. Pe facelift. Acum motorul este cald, dar o să-l și pornesc, să-l auziți cum sună. Nu este în cea mai bună stare mașină, dar e o mașină destul de îngrijită, cel puțin de când a ajuns pe mâinile mele. I-am făcut tot felul de mentenanțe, schimb de ulei, tot ce e necesar. Așa sună acest motor. De 1.6 în 16 valve, 90 de cai, un pic prăfuit. Cu turbină cu geometrie fixă, fără intercooler. Cele de 1.6 110 cai au intercooler. Vedeți să și auziți înăuntru. Peugeot 207, predecesorul ei a fost celebrul Peugeot 206, care a fost la un moment dat cea mai vândută mașină din Europa.
Succesorul ei este Peugeot 208. Peugeot 207 este construită pe platforma PSA PF1, înrudită cu Citroen C3. Și s-a fabricat în mai multe forme de caroserie, inclusiv break, SV, în două uși, decapotabilă cu acoperiș hardtop, adică Peugeot 207 CC, ce a înlocuit Peugeot 206 CC. Bagajul. Portbagajul am înțeles că ar avea până la 270 de litri. Aici intră, din proprie experiență, un troller mic spre mediu și un troller mare. Și încă câteva obiecte pe lângă. Nu este nici cea mai mică din clasa B, dar nu e nici cea mai mare. Pentru anul 2006 a fost o mașină destul de măricică, mult peste alte mașini, gen Volkswagen Polo. Da, sper că v-a plăcut această prezentare a Peugeot-ului 207, mașina mea. Acum o să mergem și o să facem o tură cu ea, o să o filmăm și în mers. Nu o să fie un drum foarte lung, de câțiva kilometri. Asta e mașinuța. Eu sunt Man Sebastian. Vă mulțumesc. Vă urez vizionare în continuare. Salut AutoSH! Acesta este review-ul meu cu Peugeot 207. Acest clip a fost făcut din mai multe bucăți. Nu este prima oară când încerc să-l filmez, dar vedem ce va ieși la final. Hai să opresc muzica. Da drumul la mașină, motorul este rece. Închid muzica de tot. Prindem luminile. Cu eroarea de rigoare nu merge un bec la numărul din spate. Și acum pun camera pe cap și mergem cu mașina. Filmarea mașinii exterior am făcut-o în același clip, dar separat. La final vom vedea cum iese tot clipul. Review Peugeot 207, partea din interior. Modelul meu este modelul cu 90 de cai HDI, motor cu injecție directă, motor cu injecție directă Common Rail, turbină cu geometrie fixă. Mai e un motor de 109 cai diesel, cel mai puternic diesel de pe Peugeot 207, cu 110 cai și turbină cu geometrie variabilă. Peugeot-urile astea au avut puteri cuprinse între 68 de cai putere și 175 de cai putere, fiind cel pe benzină cu turbină. Acum mergem cu mașina. Motorul este rece. Filmez și pe aici prin împrejurimi.
vedeți și voi pe unde filmez. O să-mi fac un traseu, este primul video, primul review din seria mașinilor mele. O să vă povestesc, bineînțeles, în alte clipuri ce defecte au avut, cum le-am cumpărat. Asta e mașina personală, urmează și mașina fratelui meu și mașina familiei. Da, toate la timpul lor. Recunosc că clipul ăsta trebuia să apară mai devreme, numai că nu am reușit eu să... Tot ce am filmat până acum nu mi-a plăcut cum arăta, ce vorbeam, mă bălbăiam. Așa că fiți înțelegători, nu sunt așa obișnuit să filmez. Filmez din poziție POV. Consider că e o poziție foarte bună, fiindcă vedeți și drumul, vedeți și mașina, vedeți și kilometrajul, turometru. Modelul ăsta al meu e modelul de 90 de cai, e într-o echipare, cred că GT, are niște dotări în plus. E modelul din 2006, pre-facelift-ul, că au avut în 2009 facelift, care s-a produs până în 2012, când s-a trecut la Peugeot 208. Și asta e prima generație din 2006. Acum merg la spălătorie să o spăl. Da, vedeți și drumul. Sper ca de data asta să fie ok. Da, cum rămăsesem la partea de dotări. Da, față de un Peugeot normal care venea în echipare de serie, cred că cu aer condiționat, servo și nu știu ce, asta mea are și niște dotări în plus, precum aer condiționat automat în două zone, faruri cu cornering, adică își mut direcția în dreapta să duce și lumina în dreapta, în stânga, adică își mută direcția în funcție de cum mișcă volanul. Computer de bord și alte dotări. Ce nu-mi place, că are doar 2 airbag-uri. Mașina aceasta a obținut 5 stele euro în cap. Ia să vedem dacă este coadă și continuăm cu filmarea după ce spăl mașina. Vedem. Bun. Văd că este un pic de coadă. Va trebui să aștept. Nu-i nimic. Continui cu review. Așa, cum spuneam, deci 2 airbag-uri, aer condiționat automat pe 2 zone, computer de bord, faruri cu cornering, și alte dotări. Ce nu-mi place este ea, că e din 2006, nu-mi place că are decât 2 airbag-uri și trebuia să aibă minim 4 airbag-uri. Nu știu de ce, mă gândesc că România în 2006 nu era încă în Uniunea Europeană și atunci au putut să aducă mașini doar cu 2 airbag-uri, corespunzând normelor de la vremea respectivă din România, mașina fiind luată din reprezentanță din România, adică e produs pentru piața din România. E un lucru bine de știut acest aspect, fiindcă unii spun că, vezi domne, s-ar face norma asta dublă de producție, adică pentru țările emergente în Europa de Est s-ar produce mașini mai slab calitative față de Europa de Vest, cum ar fi Germania, Olanda, Franța și alte țări, Spania. Lucrul ăsta nu este probat, este un subiect destul de controversat.
e foarte bun de discutat în alte videouri ce vor urma pe canal. Acum aștept la coadă la spălătorie, fiind foarte aglomerat. Asta este. O să opresc motorul. Bun. Oprești. Nu știu ce să mai vede la ora asta, dar încerc să filmez în continuare. Pun din nou casca sau suportul camerei pe cap cu cameră. Așa. Mașini. Bun, am spălat mașina, am dus-o practic în locul unde am început filmarea exteriorului mașinii și acum continui clipul. Da, este primul clip, așa că rog un pic că nu s-a obișnuit așa mult cu camera. Am mai filmat câteva clipuri pe canal, dar puține. Și acum continuăm. M-a prins seara. Nu știu exact ce se va vedea, cât se va vedea, ținând cont că este foarte târziu, e noapte, nu e târziu, că ora este 5:26, dar e în perioada decembrie și e noapte. Abia de acum, ușor, ușor, ziua va crește. Bun. Și după ce am spălat mașina, v-am explicat de dotări, de chestii. Vedeți și voi cum merge mașina din 2006. În alt clip o să vă povestesc ce revizii de când am cumpărat mașina, de 3 ani și ceva, ce revizii, câți kilometri am făcut, ce s-a defectat la ea. V-am zis că e luată din România, din București, mai exact, de la un proprietar persoană fizică, om cu copii, nu părea samsar. Mașina, bineînțeles, a avut și ceva incident. N-am pus niciodată pe programe gen Car Vertical sau chestii de genul ăsta. Știu când am cumpărat-o că a fost pusă pe Autorarom. Aia cumva certifica numărul de kilometri. Gândindu-mă că fiind vândută de o persoană fizică la un preț relativ ieftin, fiind luată în pandemie, în perioada când mașinile au fost ieftine, a fost o perioadă scurtă în pandemie când anumite produse s-au ieftinit. După aia, bineînțeles că au explodat prețurile, știți și voi, criza chipurilor, mașinile noi au căpătat încă 3-4 mii, alea cele mai ieftine, încă 3-4 mii de euro în plus, poate chiar și 5 mii. Asta se vedea exemplu Dacia Logan și a mărcii Dacia în special, fiind o mașină low cost, și exemplele pot continua. Așa, în încheierea acestui clip vreau să nu uitați de like, share și subscribe. Dacă vă place conținutul și modul cum filmez, să-mi apreciați, să lăsați un comentariu, mă ajută pentru algoritm. Și bineînțeles că va urma și noi alte episoade. Acum sunt prin sat Crivina, în județul Giurgiu. Vedeți și voi luminițele din sat și drumul care este în lucru, bineînțeles. Așa, în această plimbare v-am prezentat mașina, v-am spus câteva detalii despre ea.
și despre modelul acesta. Eu acum cumva merg un pic așa pe partea de contrasens datorită drumului. Mă retrag pe partea mea când vine conducător din sensul opus. Respect regulile de circulație și vă încurajez și pe voi. Gata. Ba nu. Drumul prost continuă. Bucata asta de drum în lucru continuă până aici. Bun. Aici e drumul, e ceva mai bun. Bun. Mă apropii de Bolintin Valley. Clipul se apropie de final. Nu mă mai repet, nu uitați de like, share și subscribe și de un comentariu și ne auzim la noi și noi alte episoade. Vă salut, fraților!